Era odată o vulpe vicleană, ca toate vulpile. Ea umblase o noapte întreagă după hrană și nu găsise nicăieri. Făcându-se ziua albă, vulpea iese la marginea drumului și se culcă sub o tufă, gândindu-se ce să mai facă să poată găsi ceva de mâncare. Șezând vulpea cu botul întins pe labele de dinainte, îi vine miros de pește. Atunci ea ridică puțin capul și uitându-se la vale, în lungul drumului zărește venind un car tras de boi. Bun, se gândi vulpea, ia ca hrana ce o așteptam eu, și îndată iese de sub tufă și se lungește în mijlocul drumului ca și când ar fi moartă. Țăranul ce mâna boii o vede și, crezând că e moartă cu adevărat, strigă la boi: "Aho, aho!" Boii se opresc. Țăranul vine spre vulpe, se uită la ea de aproape și, văzând că nici nu suflă, zice: "Bre, dar cum naiba a murit vulpea asta aici? Tii, ce frumoasă cațaveică am să-i fac nevestei mele din blana istui vulpoi." Zicând așa, apucă vulpea de după cap și, târând-o la car, se opintește și o aruncă deasupra peștelui. Apoi strigă la boi: "Hăi-s, Joian, cea, Bourean!" Boii pornesc. Țăranul mergea pe lângă boi și tot îndemnea să meargă mai iute ca să ajungă de grabă acasă și să iei pielea vulpii. Însă, cum au pornit boii, vulpea a și început cu picioarele a împinge peștele din car jos. Țăranul mâna, carul scârțâia și peștele din car cădea. După ce hoața de vulpe a aruncat o mulțime de pește pe drum, sare și ea din car și cu mare grabă începe a strânge peștele de pe drum. După ce l-a strâns grămadă, îl ia, îl duce la vizuină și începe să-l mănânce, că tare mai era foame. Tocmai când începuse a mânca, iaca vine la dânsa ursul. "Bună masa cu mătră! Tii, da ce de pește mai ai, dăm și mie că tare mi poftă. Ia mai pune-ți pofta în cui cu mătre, că doar nu pentru gustul altuia m-am muncit eu. Dacă ți-e așa poftă, du-te și-ți moaie coada în baltă ca mine și avea pește să mănânci. Învață-mă, te rog, cu mătră, că eu nu știu cum să prind peștele." Atunci vulpea rânji din dinți și zise: "Ai lei cu mătre, dar nu știi că nevoia te duce pe unde nu ți-e voia și te învață ce nici nu gândești? Ascultă cu mătre, vrei să mănânci pește? Du-te de seară la băltoaga cea din marginea pădurii, vâră-ți coada în apă și stai pe loc fără să te miști până despre ziua. Atunci smucește vârtos spre mal și ai să scoți o mulțime de pește, poate îndoit și întreit cât am scos eu." Ursul, nemai zicând nicio vorbă, aleargă în fuga mare la băltoaca din marginea pădurii și-și vârâ în apă toată coada. În acea noapte începuse a bate un vânt rece, de îngheța limba în gură și cenușa sub foc. Îngheață zdravăn și apa din băltoacă și prinde coada ursului ca într-un clește. De la o vreme ursul, nemai putând de durerea cozii și de frig, smucește odată din toată puterea și sărmanul urs, în loc să scoată pește, rămâne fără de coadă. Începe el acum a mormăi cum plici, a sări în sus de durere și, înciudat pe vulpe că l-a amăgit, se duce să o ucidă în bătaie. Dar șireata vulpe știe cum să se ferească de mânia ursului. Ea ieșise din vizuine și se vârâse în scorbura unui copac din apropiere și, când văzu pe urs că vine fără de coadă, începu a striga: "Hei, cu mătre, dar ți-au mâncat peștii coada? Ori ai fost prea lacom și ai vrut să nu mai rămâie pești în baltă?" Ursul, auzind că îl mai iei și în râs, se înciudează și mai tare și se repede iute spre copac, dar gura scorburei fiind strâmtă, ursul nu putu să încapă înăuntru. Atunci el caută o creangă cu cârlig și începe a cotrobăi prin scorbură ca să scoată vulpea afară și să-i deie de cheltuială. Dar când apucă ursul de piciorul vulpei, ea strigă tare: "Trage-nă, tărăule, mie nu-mi pasă că tragi de copac." Iar când anina cârligul de copac, ea striga: "Văleu cu metre, nu trage că-mi rup piciorul." În zadar s-a necăjit ursul de-i curgeau sudorile, că tot n-a putut scoate vulpea din scorbura copacului. Și iaca așa a rămas ursul păcălit de vulpe.